mă străduiesc, omul care alerg, omul care îmi fac și îmi dau toată silința, spun despre mine. Și Dumnezeu și Toma a putut spune la fel, eu sunt omul care a umblat cu Domnul. Dar să cred că Iisus a înviat din morți, acestea sunt de domeniul care mă depășesc. Minunile lui Dumnezeu au fost pentru vremurile trecute. Astăzi suntem și ni se propagă o altă Evanghelie de multe ori, ni se spune alte lucruri și am ajuns la alte concepții și desfășurăm o altă dezvăluire a cuvintelor lui Dumnezeu. Biblia ne spune că Iisus este același ieri, azi și în vecii vecilor. Binecuvântat să fie numele Lui. Iubiți-ne, frați și surori, să știți că vremurile acestea pentru cei ce trăiesc aici nu sunt vremuri ușoare. Nu sunt vremuri ușoare și pentru Biserica lui Dumnezeu e nevoie ca să se trezească astăzi. E nevoie să stea în capul oaselor și să se ridice la treaba la care pe noi ne cere Dumnezeu pe toți oriunde am locui. Pentru că în Împărăția lui Dumnezeu nu se poate intra cu nicio parte, cu nicio spărcitură sau altceva de felul acesta. Pentru că în Isaia a intrat în slujba lui Dumnezeu și l-a văzut pe Domnul. A auzit de 3 ori cuvântul: Sfânt, Sfânt, Sfânt este Domnul. Mărit să fie numele Lui. Dacă Dumnezeu cel atotputernic este Sfânt și oamenii lui Dumnezeu l-au văzut că El este Sfânt, El rămâne Sfânt, slăvit să fie numele Lui. Una dintre marile probleme cu care se va confrunta Biserica de aici pentru ziua de mâine sunt 2 lucruri care vin din afară. Pe lângă moneda bună și adevărată și moneda care este binecuvântată de Dumnezeu, va apare moneda falsă. Frații mei și surori, aveți grijă să ne luptăm pentru credința care a fost dată Sfinților odată pentru totdeauna. Amin, fraților? Amin. Pentru că poate mâine vă veți aduce aminte de cuvintele acestea. Oamenii și diavolul în zilele de urmă lucrează cu foarte mare putere și caută, dacă e cu putință, să înșele și pe cei ce sunt aleși de Dumnezeu, chemați de Dumnezeu, care au slujit lui Dumnezeu în biserică. Ei pot să fie înșelați, dar Dumnezeu ne atrage atenția prin cuvântul Evangheliei să rămânem tari, binecuvântați să fie Domnul. Pe lângă cărțile sfinte care au fost scrise de oamenii lui Dumnezeu, inspirate de Duhul Sfânt, sunt cărțile care vin din afară și vor ajunge pe aici printre voi în toate felurile. Voi trebuie să rămâneți lângă cuvântul viu al lui Dumnezeu. Nu trebuie să vă luați după tot felul de vârși și de învățături din afară. Biserica este una și singură care aparține lui Dumnezeu. Măriți să fie Domnul! Amin. În vremea aceasta, libertatea face ca pe lângă lucrurile bune să apară și lucrurile rele. Poate cei mai mulți de aici nu știți că apusul se confruntă cu foarte mari probleme în vremurile de astăzi și puțini sunt aceia care pot să rămână în picioare. Pe lângă cuvântul sfânt al Evangheliei au apărut și apar tot felul de doctrine, de învățători mincinoși, a apărut biserica satanei, au apărut toate lucrurile. Și copilul lui Dumnezeu are de îndurat multe lucruri, dar el trebuie să rămână în picioare că el aparține lui Dumnezeu. Pe lângă aceasta a apărut muzica satanică. Tinerii și creștinii pun mâna pe orice cu gândul că sunt casete bune. Casetele acelea cu semne pe ele, cu 3 ochi, cu o cravată cu lanț, cu cine știe, cu 2 coarne. Acelea sunt casetele care au fost puse în slujba satanei. Casete care s-au făcut slujbe satanice, chiar dacă au împrumutat cuvinte sau melodii creștine, ele sunt închinate diavolului. Vă spun în seara aceasta, sub binecuvântarea Evangheliei, nu primiți așa ceva în căminul vostru, în casa voastră, în casetofonul tău. Tu ești închinat
menții curat înaintea lui Dumnezeu. Apoi a apărut literatura satanică, pornografică, în toate felurile. Omul neantrenat, omul nepregătit pentru aceasta, dintr-o dată va fi scurt-circuitat de aceste puteri demonice. Biserica rămâi în picioare în ceea ce de biruința este Dumnezeu. Este și vin vremuri grele, dar biserica este o rodină de cel prea înalt. A lui să fie slava întotdeauna. Le veți avea la școală, le veți avea oriunde, prin mașină, vi se vor oferi de gratis. Numai să vă prindă în cursa păcatului. Voi să rămâneți închinați Domnului pentru totdeauna. Mâna ta și ochii tăi să nu fie întins acolo. Tu ești un copil al Dumnezeului celui prea înalt. N-avea posibilitate Daniel, că nu l-a văzut nici tata și nu l-a văzut nici mama, ba mai mult erau un prizonier în Babilon și nu erau societăți de apărare pentru drepturile omului. Și n-avea niciun gând să se răspune înainte și să spună, eu nu mă spur cu vinul de la masa împăratului. Putea să-i ia capul slujitorii împăratului și să spună așa-ți faci joc de împăratul? Dar în loc, zice, el s-a hotărât în inima lui să nu se spurce.